Sărbătorile de iarnă se apropie, iar Laponia, locul în care trăiește Moș Crăciun, este acoperit de un strat gros de zăpadă. Fulgii de nea se aștern ușor pe pământ, astfel întregul peisaj devine ca o pictură desprinsă dintr-un basm. Fii cu ochii pe noi, căci astăzi te așteaptă o aventură magică în atelierul lui Moș Crăciun. A căzut. Te-am avertizat, să știi. Da, trebuie să fii atentă. Ce? Selena! Salut! Bine ai venit în casa mea modestă, dar plină de magie. Îți voi spune un secret. Foarte rar permit cuiva să mă viziteze. Doar celor mai buni și curajoși copii. Vai, hai să-ți spun cine este lângă mine. Știi cine este ea, nu-i așa? Corect, micul meu ajutor. Ea mă ajută să citesc toate scrisorile și să adun toate cadourile, astfel încât se bucurăm fiecare copil cu minte în această sărbătoare magică. Am auzit multe despre tine și, desigur, sunt foarte bucuros că ești la mine în vizită. Aș vrea să-ți arăt una dintre cele mai importante camere din casa mea. Ești gata? Atunci haide, vino cu mine. Iată această ușă magică duce în toate camerele fermecate ale casei mele. Pregătește-te, pentru că vom intra acum și vei vedea totul. În această cameră adunăm scrisorile și dorințele tuturor copiilor. Vezi cât de multe sunt. Aici sunt păstrate scrisorile tuturor copiilor de pe planetă. Apropo, ajutoarea mea mi-a șoptit în secret că avem un cadou pregătit pentru tine. Dar, înainte de a-l primi, trebuie să trecem printr-o mică verificare. Să vedem cum te-ai comportat pe tot parcursul anului. Și dacă totul va fi în regulă, în atelier vom începe imediat să-ți pregătim cadoul. Ei bine, mergem să vedem. În biblioteca mea sunt adunate cărți magice despre toți copiii. Și cartea despre tine este păstrată aici și ne vom uita în ea. Ești gata? Oh, uite-o! Mulțumesc foarte mult! Interesant, nu-i așa? Hai să vedem. Ce avem aici? Hai să vezi și tu. M-ai amuzat! Ce fotografie minunată! Super! Ce mă bucur când râzi! Cu veselia ta îi faci pe toți să zâmbească. Aha! Ce fotografie minunată! Aceasta a ajuns până în cele mai îndepărtate colțuri ale Laponiei. Ai văzut? Da. Ah, ce costum minunat ai! Nu-mi pot lua ochii de la tine. Am înțeles că îți place să desenezi. Moșul desenează și el ornamente pe ferestre. Picturile tale sunt atât de frumoase. Bravo! Ești un adevărat artist. Îți aduce aminte că avem o carte neobișnuită. Acum ne va arăta cum te-ai comportat în acest an. Ai fost ascultătoare. Ți-ai ajutat părinții sau nu?
Poate ai supărat pe cineva. Nu ai supărat pe nimeni. Bine, acum vom afla. Dacă cartea va arăta culoarea verde, înseamnă că totul este bine. Dar dacă va fi roșu, nu este bine. Selena, văd că te-ai comportat foarte bine în acest an. Cartea nu greșește niciodată. Nu poți să o păcălești. Cei dragi sunt mândri de tine. Și nu uita, în noul an, nu mai fi mofturoasă și nu mai plânge degeaba. Acum este momentul să vedem ce se întâmplă în atelierul cu cadouri. Dacă avem noroc, vom vedea și cadoul tău. Hai să mergem. Privește atent. Printre aceste cadouri, posibil să fie și al tău. Privește. Unul dintre cadouri este aproape gata. Hai să vedem ce este acolo. Oh, acesta este cadoul pentru tine. Acum, mașina mea magică îl va împacheta și noaptea de ajun îl voi pune sub brad pentru tine. Selena, ți-a plăcut la noi? Oh, ajunul se apropie și e timpul să ne despărțim. Trebuie să-i felicit și pe ceilalți copii. Crăciun fericit, draga mea! Ne vedem anul viitor. Sunt sigur că la anul mă vei surprinde pe mine și pe cei apropiați prin bunătate și fapte bune. Îți doresc să fii ascultătoare și deșteaptă. Ne-am înțeles? Și ține minte, eu văd și aud totul. Îți doresc să întâmpini Crăciunul cu bucurie și până la noi întâlniri magice.